Îți arăt eu lungul nasului. O catastrofă inevitabilă. Palpitant, nu-i așa? Felicitări! Ești demn de disprețul meu! Nu te întrista! Nu e cazul să fii sentimental în fața distrugerii. Soarele nu este în slujba ființelor mărunte. Și inutil și nesuferit. Ce combinație inspirată! Crezi că scapi așa de repede? Încerci să te aperi. Drăguț, dar inutil. Ce creatură plictisitoare! Nu vrei să mă plictisești. Nu mășc, nu sunt grosolan. Te crezi cu stea în frunte? Rezolvăm. Ai fi mai util sub formă de praf și pulbere. Ghinion. Am încercat să te plac. Nici o problemă. Se rezolvă cu puțin foc cosmic. Fii drăguț și fote praf cosmic. Te ajut eu. De deci ce aș cruța o asemenea mediocritate? Ești cumplit de nepregătit pentru puterea mea. Curajul tău e absurd, dar este admirabil. Dacă scapi cu viață, mai stăm de vorbă. Bine, hai să-ți încurajez firea nesăbuită. Ai timp să-mi admiri puterea înainte să mori. A, ah, ce o să strălucești? Asta e apărare? Deja e amuzant. Vrei să te luminezi? Te ajut eu. Gândește la scară cosmică. Uite așa, nu toți strălucesc suficient de tare, adunătură enervantă de particule, fii pulbere de stele, praf la praf trage, mai întâi vei arde, apoi vei exploda. Nu ești decât o mână de praf cosmic, să fie lumină, arzi, mare păcat, vrei să vezi o supernovă de-aproape? Nu-i rău, trece-l în contul meu. Panteon mă cheamă. tăci un contul Muntelui Targon. Să plătesc? Tu știi cine sunt eu. Exact ce mi place. Bine, hai, ia-ți aurul și lasă-mă. Aur, ce primitiv. De obicei nu mă țin mult cismele. Eu uh, nici nu prating pământul. Unele lucruri devin mai bune cu timpul. Ha, străvechi? Sceptrul ăsta are maxim câteva secole. Străvechi? Aha. Deci e ca nou. Valoarea tuturor obiectelor crește în timp. Pălăriile sunt mereu la modă. Dacă îmi stă bine, o iau. Un glob cu zăpadă E perfect pentru coleg. ca să te distrug, adică să te distrug. Strălucește, dar nu ca stelele. Graba strică treaba. Cam bătător la ochi, dar util. Foarte util. Agonia lui Andrei, câștigul meu. Exact ce-mi doream pentru balul mascat bimilenar. Dacă Bard și Kindred pot purta măști, atunci nici eu nu pot fi mai prejos În spațiu nu există ecou, e doar umbra unui sunet, câte toiege magice Să ne lăsăm purtați de muzica stelelor, să dansăm, dară Bună seara, Runtera! Să încingem petrecerea! Ia. Oh. Ia. Ia. Când moare o stea splendidă, lumina ei dăinuie în eternitate. Până și eu am limitările mele, măcar trupul meu răpus e neasemuit de frumos. Unii cred că sunt cometă, alții că sunt dragon. Limbajul lor nu mă poate descrie cu adevărat: teamă, venerare, umilință. E normal să simți asta. Față de cosmosul mereu schimbător, lumea asta statică mă înviorează. Pur și simplu, nu mai există alți dragoni ca mine, speranță, uimire, respect. Oare ce vor simți când termin de făurit stelele? De ce să mă opresc când mi-am intrat în mână? Momentul ăsta va fi imortalizat în stele. Ai o viață comic de scurtă. Îți pot permite să te bucuri și tu de victorie, măcar o dată. Mi-a ieșit strălucit. Chiar am vrut să te sun, dar am avut de furit niște stele. Dragonii terestri sunt cam slabi de constituție. Pot intra? Glumesc. Dragonii celești merg unde vor ei. Ah, drama creaturilor măruntă răsculate împotriva organismelor evoluate. <laughs> Nu-și dau seama cât de efemere sunt. Nu înțeleg că eu sunt veșnic. Ăsta e doar începutul. Câte mai trebuie să distrug până să învață minte? L-am dat subiect de vorbă, măcar pentru un secol. 5 la zero pentru dragonul celest. Sper că vă luați notițe. Mult prea ușor. Acum au la ce să se uite. Încă o extinție în masă? Așa de repede? Draga mea, doar mi-ai dezrobit inimile. Vezi cumva stele verzi? Era în locul nepotrivit, la momentul nepotrivit. Stelele căzătoare plâng pentru tine. Glumesc! Deja ți-am uitat numele, ca să vezi Stelele mi-au îndeplinit dorința Îmi place că ați stat pe loc Poți aprecia stelele mai bine de la distanță Stelele i-au călăuzit spre pirzanie Soarta le-a fost scrisă în stele Toate turnurile cad, mai ales în prezența mea Nici o clădire de-a muritorilor nu poate dăinui ca bolta cerească Turnurile se fac una cu pământul când sunt eu prin preajmă. Tot ce-i făurit de muritori se preface în scrum. Arhitecții acestor turnuri se joacă de-a creatorii. Puțin mă impresionează. Iau ca pe un compliment. Care-i steaua ta preferată? Ah, eu am făcut-o. Am făurit eu stelele, dar tu mă inspiri să continui. Începi cu un pic de materie, adaugi niște foc cosmic și... voilà! Practic se face singură. Runtera. Numele lumii ăsteia înseamnă literalmente pământ magic. Am făurit stelele ca să lumineze vidul. Iar muritorii le folosesc când au probleme în dragoste. Soarele este o putere celestă de neconceput. Drăguț că muritorii se folosesc de el ca să știe când să ia masa. Entropia e specialitatea mea. Sigur că îmi place runtera. Aveți o grămadă de chestii, clădiri și. alte clădiri și. <gri> <laughs> Această lume va pecet lui destinul Targonului. Am fost o armă în ghearele Targonului prea multă vreme. Cerurile s-ar prăbuși fără mine. Aș da foc întregului cosmos dacă doar așa aș putea distruge Targonul. Prin tenebrele universului colcăi creaturi înfiorătoare. Roagă-te să ocolească această lume. În univers există un spectru infinit de culori, dar măcar aveți nuanțele curcubeului. Soarele ăsta stă într-o rână. Mă scoate din sărite de câteva eternități încoace. Viața planetară. Consecința intolerabilă a stelelor obscure. Magia Targonului este primitivă. Dar puternică. Nimic nu stârnește o admirație mai profundă decât frumusețea stelelor. Iubirea e o forță la fel de reală precum gravitația. N-ar fi rău să încerci sentimentul. Stelele nu se nasc, le creez eu. Nașterea unei stele e un proces violent, dar sublim. Am așteptat milenii întregi să văd targonul înfrânt. Toate ființele sunt făurite din praf cosmic. Doar patru elemente? Cu încă vreo două locul ăsta ar putea străluci cu adevărat. Stelele nu sunt responsabile pentru norocul muritorilor. Soarelui ăstuia iar prinde bine un nou nucleu. Toate speciile mai răsărite au fost trimise înapoi în epoca de piatră cel puțin odată. Eu, unul, nu m-aș orienta după stele. Încă mai lucrez la ele, stelele din ceruri. Sunt inimile mele Operele mele de artă sunt admirate în lumii nedescoperite încă Înfrumusețez până și cele mai obscure colțuri ale universului Lumea asta, de exemplu Stelele sunt miracol și iubire contopite și incandescente. Insuflu pasiune focului cosmic. O stea e mult mai mult decât un miracol luminos. După părerea mea, standardul vieții inteligente e cam scăzut. Locul meu este în cosmos, printre stelele mele. Știi poveștile despre mine? Sunt cel mai probabil Adevărate. Dragonii terestri nu sunt decât niște imitații proaste ale rasei mele. Lumea asta ascunde lucruri nebănuite. Nu multe, dar suficiente. Influența targonului scade, dar a mea crește. De ce vorbesc muritorii cu stelele? Stelele nu ascultă pe nimeni, în afară de mine normal uneori și stelele se uită la tine. Eu am aprins focurile măreției. Targonul se va trezi la realitate de-abia atunci când întunericul copleșește cerurile. Stelele mele strălucesc pentru toți. Targonul e rugul din care voi făuri o nouă boltă cerească. Văd un univers secătuit de lumină și căldură, unde nici măcar poveștile nu supraviețuiesc. Plâng pentru fiecare stea ce nu apucă să se nască, întunericul e singurul meu inamic real. De fiecare dată când cred că mi-am terminat treaba, ajung iar la soarele ăsta trebuie să știi când să-ți faci intrarea și ieșirea. Sper să nu ți se facă prea dor de mine. Lasă-i să mă aștepte. Am văzut destul. Energia nu piere niciodată. Sunt un dragon celest. Ce te așteptai? Stelele nu dispar niciodată. Am revenit. Hai să încingem lupta. Nu se poate spune că am revenit. Din moment ce-am fost aici, dintotdeauna. Buf, buf, buf. Contopirea supernovă. Acum să adun materia necesară. De când n-am mai creat stele? Cine vrea niște praf cosmic? Nu e cea mai strălucitoare creația mea. Dar merge. Ce frumos. Mare păcat. Va fi un spectacol. Mortal. Nici măcar n-am început să-mi dau silința. Ia! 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 Îmi hey, hey, extind orizonturile. Strălucit! Expansiune cosmică! Îmi cresc sfera de influență! De te joci cu focul cosmic, te vei arde! Nu pot decât să privească în mărmuriți! Ah. Ha! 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 Să ne facem o ieșire de milioane. Vei afla ce ți-au hotărât stelele. Nu te pune în calea stelelor. E timpul să facem spectacol. E mult prea târziu să încerci să te ascunzi. Ha! Ha! <coughs> Pe alte lumi, există forme de viață incipiente, mai impresionante ca tine. Despre moartea ta se va vorbi secole întregi, doar datorită rolului meu normal. Nu e exclus să supraviețuiești. Doar foarte, foarte, foarte puțin probabil. Ai onoarea de a muri cu imaginea mea întipărită în minte. Puneți o dorință și vezi dacă ți răspund stelele. Hai, că te aștept. Care e definiția mediocrității? Ah, da, tu ești. Pe vremuri mă plimbam printre stele. Acum am rămas aici, cu tine. Vrei să fii om? Oh, draga mea, dar poți alege și altceva dacă îți dorești să fii Mediocră, mă simt copreșit de un sentiment când nu ești prin preajmă. A, ah, da, fericire îi spune. Magii sunt ca niște copii care se joacă cu mecanismele realității. Tu măcar ai o scuză. Voi, iluminații, chiar știți cum să vă alegeți animalul pe care să-l întruchipați." Nemurirea ta e o îngrăuntă de nisip în deșertul infinit al timpului. Bard, alegeți o dimensiune. Ai început să te încurci în ele. Sunetele astea false sunt la modă prin alte dimensiuni? Cu cât pălăria e mai stupidă, cu atât crește faima, nu? Ce ție și cu asta? Tu și Leona întruchipați aceeași lumină. Încă un exemplu de ineficiență targoniană. Luna va invidia întotdeauna stelele. Nu meriți numele de dragon. Îndrăznești să-ți spui dragon? de abia ai descoperit flăcările. Un dragon care are nevoie de aripi ca să zboare. Mai încearcă. Reușești tu cândva. Oh, hai, mai bumă! Tu chiar nu te respecti deloc! tu ai fi un dragon interesant. Dacă slam dunk e apogeul acestui sport primitiv, atunci eu sunt regina universului. A, ah, ai făcut o greșeală. De repede timpul înapoi și repetă, măcar până ajungi mediocru. Tu încerci să mă înspăimânți, nu mă plictisi. Idealismul e un concept amuzant de demodat. Mm. Raf de pușcă și bețe de metal. Încântător. Ha! Omenirea asta! Mereu în cursa către următorul cataclism. Omenirea este surprinzător de pricepută la arta supraviețuirii. În contextul evoluției faunei, oamenii sunt pe undeva la mijloc. Îți cunosc zeita. Nu meriți nici să-i rostești în numele. Nu-ți înțelegi deloc zeița, Alawi. Imaginează-ți ce ai putea face cu o pânză mai mare. Viața e scurtă și trebuie trăită la maxim câteodată. Te înțeleg. Soarele? Soarele ăsta? Oh, draga mea! Tu și Diana întruchipați aceeași lumină. Încă un exemplu de ineficiență targoniană. Ai tu ceva scântei, dar puțină lumină. Zici că vrei să mă omori. Îmbrăcat așa? Bun băiat, Nasus. Te-ai iluminat și ai ajuns câine. Acum, culcat și fă pe mortul. Te-aș putea învăța o grămadă de trucuri, Nasus. Păcat că ești atât de antipatic! Soarta ți-a fost pecetluită când ai început să lupți în numele Targonului. Ești cumva frustrat de propria-ți monotonie? Pe mine unul chiar mă deranjează. Toată treaba asta cu iluminarea e adorabilă, ca o pisicuță care încearcă să meargă în două labe. Ah, Rise, Ți-ai adus pergament să-ți iei notițe? Adevărata magie nu ține cont de limbaj. Dacă o transcrii, îi distrugi puterea. Tatuaje magice? Unde ți le-ai făcut? Într-o închisoare magică? Oh, aproape interesant. Aproape, devotamentul unui dragon e un dar fără seamăn. Nu-l în slujba unor ființe inferioare. Nota șapte pentru flecări. Da, mă simt generos astăzi. Ești nedemnă de sângele care îți curge în vine. Strălucești, micuță stea, dar ce ești nu poți afla. Cerurile sunt infinite. Cam ca plictisala pe care mi-o provoci. Aspectele targonului. Doar niște scântei ce se cred fulgere. Voi cauteriza targonul cu puterea focului cosmic. Ești un aspect al cui? Al prostului gust? De acord, ai o sabie impresionantă. În schimb eu, unul, domnesc asupra galaxiilor. Mă ataci cu pumnii? Serios? Vrei să iei la pumni? un dragon celest? Mult succes! Înțeleg că ai fost folosit pe post de armă, dar nu ți-ar strica ceva mai multă coloană vertebrală. Manipulezi timpul ca un copil care face origami. Drăguț, dar neinteresant.